Bună ziua, astăzi o să fac un videoclip cu... Stai puțin, că a venit bunica mea. Stai puțin. Astăzi o să ne jucăm Minecraft. Hai să jucăm puțin Minecraft cu vărul meu. Nu? Am glumit, nu e niciun văr de-al meu. Hai să ne jucăm pe creativ. Nu se termină videoclipul. Astăzi o să construim aici din diamante o casă șmecheră. Am făcut o mină din diamante. Vorul meu filmează acum. Na, trebuie să tac. Dar el se joacă Brawl. Așa l-aud. Bine, nu contează. Noi ne jucăm Minecraft. Hai să vedem dacă mai filmează. Filmează, da. Așa. O să vă arăt ce am făcut eu. Uitați ce am făcut eu, un turn. Am făcut un... Uitați ce am făcut. Eu am făcut un... Hai să ne jucăm. Am plictisit de jocul. Hai să ne jucăm... O să ne jucăm ce să ne jucăm noi? O să ne jucăm un fel de Hell and Anywhere. Știu. E un joc Hell and Anywhere. Poate știți cum să instalați papoide. Acum, dacă știți sau dacă nu știți, nu-mi pasă. Aia e, nu-mi pasă. Deschid aici o băieți. Arătați, așa. Pac, vă arăt eu că eu știu de asta arată. Am niște scaune. Mi-a două scaune. Da, să știu ce fac. Ce știu ce fac. Trebuie să deschid aici. Să apăs așa. Dau off. Se deschide. Uite așa. Unde ăla. Așa, sărit aici. Puneți un cub acolo. Vă rog, nu contează. Nu știu dacă puteți să vă uitați. Să vă acolo. Nu știu așa că am nevoie de un cub de genul. Pe aia pot să plec. Pune-te acolo. I fucking dead, man. Nu știu ce te fac, mă rog. Întorc. Pac. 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 Edgar nu e așa de nou, să știți. Edgar e mai vechi. Adică na, până reușesc aici am... Nu știu, nu reușesc!
Nu merge. Nu dau schemuri dacă scrieți în comentarii. Da, și scrieți în comentarii dacă... Scrieți în comentarii dacă vreți și voi genuri. Multe. Nu, dacă vă uitați la Mario și dacă vă uitați la Mario și vă întreabă ceva de gemuri, să le luați pentru că să luați pentru că eu am spus îmi dați și mie niște gemuri, am dat un 10 și mi-a dat. Deci spuneți mail în comentarii că nu-i scammer, mi-a dat mie, mi-a dat gemuri Mario, să știți. Nu e niciun scammer, vă jur. E cel mai șmecher om pentru că el nu dă scam. Dacă nu dă scam e bun, pentru că na, scammerii sunt handicapați. Așa. Dar nu neapărat faceți. Dacă vreți voi, luați, dacă nu, nu. Care? Cam acesta a fost episodul, că na, nu pot să fac mai lung de atâta. Atât și na. Nu mă băgați în seamă. Mario, vii puțin. În pauză. Am terminat videoclipul, să știți că o să ne întâlnim data viitoare. Pa!